M-am născut în epoca greșită. Când eram copil, aveam capul atât de îmbuibat de cărți de aventură, încât, practic, imaginația mea o lua razna de fiecare dată și tot timpul trebuia să fac ceva mai mult. Și îmi imagineam cum sunt eu, exploratorul ăla care umblă și face și umblă prin lume. Bineînțeles că călătoria fizică atunci nu prea puteai să o faci și mi-am dat seama că explorările geografice trecute de mult nu mai sunt aici și trebuia să găsesc altceva. Cred că știți cartea asta, nu? Cine nu știe? Poate cei născuți mai devreme încoace. Atlasul ăsta a fost cumva Biblia copilăriei mele. Acolo mi-am găsit pasiunea pentru animale, pentru natură. Aici a început cumva dorința mea de explorare, de a căuta, de a găsi lucruri. Și cum nu puteam să mai fiu explorator, am luat următoarea opțiune bună. M-am făcut fotograf de natură. De ce? Pentru că o să vedem imediat că cu ocazia acestei pasiuni care m-a surprins, am avut ocazia să merg în savanele africane să descoper animale. Am avut ocazia să văd un ghepard vânând undeva în Namibia. Am avut ocazia să merg în Statele Unite, în sud-vestul american și să văd canioanele de acolo. Am avut ocazia să pozez zimbri în Yellowstone. Zimbri, bizoni, sunt capul la zimbrii noștri. Bizoni în Yellowstone, primul parc național din lume. Am ajuns tocmai la capătul lumii, în Noua Zeelandă, să pozez fiordurile de acolo, am mers în nord pentru a vedea aurora boreală și poate cel mai interesant, încă am acest moment viu în minte, am plutit într-o barcă mai mică decât această balenă albastră în Islanda și nu vă pot imagina ce emoție a fost atunci când știam că am văzut lucrul ăsta în atlasul ăla zoologic cu mulți ani înainte. Dar cu toate astea, cred eu că am devenit un explorator, modern de data asta și în loc de pușcă mi-am luat o cameră foto. Poate a fost alegerea bună, dar îmi las pălăria de explorator în cui, pentru moment. Îmi spuneți voi dacă mă merit la final sau nu. Hai să vedem cum funcționează treaba asta cu imaginația, de fapt, și de ce m-am dus în zona asta. Parcul Național Bandokar din India, unde am plecat ca foarte multă lume să vedem tigri. Imaginați-vă în iarba asta, dacă poți vedea un tigru, imaginați-vă că pădurea de acolo, deși are tigri în ea, sunt foarte greu de văzut, noi vedeam doar păsărele, doar diverse lucruri, pentru că tigrii nu prea erau acolo unde credeam noi că sunt. Pădurile lor sunt destul de apropiate de pădurile noastre, în special de pădurile de luncă, și a vedea animale acolo trebuie să te obișnuiești un pic să vezi cam cum se camuflează. La noi este mai simplu pentru că știam, acolo nu știam. Sper că ați văzut bufnițele, da? Sunt undeva acolo într-un la în jumătatea lui. Dar ce ai în schimb în India și poate nu ai la noi, ai un ajutor. Cerbii cital, de exemplu, în momentul când simt un tigru, îl anunță. La fel fac și langurii. Și e interesant pentru că langurii au sunete diferite pentru fiecare pericol, adică la tigru face într-un fel, la un leopard va face altfel. Așa că trebuie să asculți pădurea. Asta am făcut și noi, am ascultat pădurea, mai puțin ca neunea ăsta care cred că a dormit în post aici. Ce e interesant acolo este că aproape 90% din oamenii care merg în parcurile alea merg doar pentru tigri și atâta tot. În mintea mea era complet altceva. În fiecare dimineață mahuții pleacă pe elefanți și merg să caute unde sunt zonele cu tigri, ajung la poartă, le dau niște ponturi ghizilor, ghizii se duc cu turiștii la fix. Noi vreau să explorăm, eram exploratorii aia pe care ne imaginam noi. Și în prima dimineață am mers ușurel încet, de-abia intrasem în parc. La un moment dat vine o mașină din partea opusă, discută așa brusc un pic cu șoferul și ghidul nostru și o taie înapoi în viteză. Pierduse omul un pariu aseară, nu știam ce s-a întâmplat. La un moment dat vine altă mașină, la fel, discută rapid, pleacă înapoi în vervă. Băi, ce s-a fi întâmplat? Al treia mașină vine, deja început să fie o problemă și îl întreb pe ghid, dar ce se întâmplă? Păi stai să vezi, toți oamenii aici se duc după tigri, noi mergem prea încet. Zic, bun, și? Păi și dacă noi mergem prea încet, toți ceilalți au crezut că noi am văzut tigri și au venit să vadă și ei tigrii noștri. Și de fapt ne găseau pe noi pozând maimuțe, păsărele, vrăbiuțe, lucruri de genul ăsta. Niciodată n-am înțeles de ce te duci într-un loc precum India și să vrei să vezi doar tigri. Dar așa era la ei. Ideea este că în momentul când te duci doar pentru asta, pierzi celelalte elemente. Noi am ocupat toate celelalte elemente în mintea noastră, dar am uitat să ne mai uităm după tigri. Și după 5 zile de safari nu am văzut niciun tigru. Eram singurii de acolo care nu văzut niciun tigru.
Ok, era un pic de presiune. În ultima zi am reușit să vedem și noi un tigru așa departe, departe prin pădure, dar nu era nici pe departe ce mi imaginam eu că o să fac acolo. În schimb, am văzut o pădure extraordinar de faină și cu niște arbori faini și îi spuneam colegului meu, uite ce fain ar fi să meargă un tigru pe acolo, la care el, bă, noi n-am văzut tigri 5 zile și tu deja ești halucinație, asta nu mai imaginație, deja o iei razna. Dar am continuat să perseverăm și în ultima zi, în ultima dimineață de safari, am văzut și noi încă un tigru interesant, undeva camuflat ca orice tigru pe acolo prin pădure, dar nu era ce vreau eu. Dar era foarte aproape de pădurea pe care mi-o imaginasem eu că o să fie cadru. Am stat acolo, la un moment dat erau 2 tigroaice, 2 surori, una dintre ele a plecat pe deal, cealaltă a urmat-o, toate mașinile care mereu acolo s-au dus pe deal să iasă tigru în fața lor, să facă nu știu ce poză. Șoferul nostru a pornit mașina să plece. Zic, unde te duci? Păi acolo, să vedem tigri. Nu, stăm aici. Păi da, tigri acolo. Nu, noi stăm aici. Am stat acolo. La un moment dat, tigroaicele s-au întors după deal și în momentul următor, una dintre ele s-a urcat pe un copac, a început să-l marcheze exact ca o mâță de casă pe canapea și în momentul ăla am avut o imagine care era departe de ce mi-am imaginat eu că pot să obțină. Nu mă așteptam la asta. Dar eram aproape de locul meu cu pricina. A plecat de aici și ghici unde s-a dus? În pădurea mea pe care o văzusem eu și îmi doream să prind tigru acolo. Mi-am imaginat un lucru, s-a întâmplat să fie ceva asemănător. Ideea este că uneori când îți imaginezi chestii, dacă chiar crezi cu tărie în ele, poate primești mai mult de atât. Și imediat după, au trecut pe lângă mașină, s-au dus în partea cealaltă, au sărit una pe cealaltă, am văzut imaginea asta și am zis, gata, putem să plecăm și noi acasă, suntem fericiți. Ați putea crede că sunt doar norocos, dar se mai întâmplă. Lucrurile astea se întâmplă mai ales când ai așa un pic de mindset mai bine pus la punct, a zice. Hai să vă mai spun o poveste, să nu credeți că sunt doar norocos. Uganda, plecați în căutarea de cimpanzei în pădurea Kibale. Față de India, aici aveam în minte o imagine clară. Vreau un cimpanzeu prin frunze, cu niște rădăcini, cu niște trunchiuri de smochin, ceva așa spectaculos, că deja eram... Trebuia să demonstrez ceva, nu? Bun, ajungem aici, bineînțeles că găsim cimpanzei, îi găsim undeva în niște copaci, sus de tot, niciunul jos pe sol unde vreau eu să fie. Când ajungi la cimpanzei aici, ai voie să stai doar o oră cu ei, trebuie să fii într-un grup foarte mic, pentru că poate știți, împărțim aproape 99% din ADN, deci putem să le dăm boli, așa că încercăm să limităm accesul lângă ei. Aproape a trecut o oră, toți cimpanzei în copaci, niciunul cobora jos. Eu zic, ok, și poza mea unde e? Trebuie să vină poza. La un moment dat, efectiv, toți au coborât printre noi. Dintr-o dată, nu știu câți erau, mulți. Regula era că după ce coborau, aveai voie să te duci după ei. Să mergi cu ei în pădure un pic. Da, dar eu nu aveam 4 picioare și formațiunea lor, ci aveam rucsac în spate, aveam trepied, aveam obiectivul cât China, ce fac? Cum mă duc după ei? Bineînțeles că am luat-o la goană, bineînțeles că mi-am luat și eu unul dintre cimpanzeii care mi s-a părut interesant și m-am dus. Au fost vreo 5 minute din viața mea în care nu știu ce s-a întâmplat. M-am trezit la un moment dat când m-am oprit, când s-a oprit și cimpanzeul, am făcut imaginea asta cu mâna așa prinsă acolo și mi-am dat seama că aveam pantalonii sfâșiați de la ceva mărăcini, nu mai aveam parasolarul la obiectiv, deci pierdusem o piesă din obiectiv și eram plin de furnici. Și stăteam și mă gândeam, ok, acum ce fac? Mă scarpi, mă caut ce am mai pierdut? Nu, am făcut poze, vă dați seama. Acum nu știu ce-și imagina el, dar eu încă mi imaginam poza aia pe care nu o făcusem. A plecat mai departe, m-am dus după el. Am obținut momentul ăsta în care s-a liniștit, s-a pus în iarbă, mi-am dat seama că sunt singur, nici măcar nu mai aveam colegi pe lângă mine, eram doar eu cu cimpanzeul. Și în momentul ăla m-am pus și eu lângă el undeva jos și m-am liniștit. Nu m-am uitat unde m-am pus, bineînțeles, și a fost o viperă, o fi fost vreo mușură de furnici, nu mai conta. Am stat acolo câteva minute, singur în lumea lui, s-a ridicat și mi-a oferit imaginea asta. Și chiar dacă era imaginea pe care o visasem eu, cumva mi-am dat seama că de fapt nu despre poză a fost, vorba și despre moment până la urmă urmei. Și cu asta pleci acasă mai degrabă, cu ceea ce se oferă acolo ca moment. Imaginea este o chestie care se aduce aminte la 90 de ani când uiți și nu mai ții minte pe unde ai fost. Bun, hai să vedem dacă în România putem să facem asta, că de fapt și asta este o provocare foarte mare. Cu proiectul România Sălbatică a trebuit să facem fotografii în toată țara asta și bineînțeles că presiunea cea mai mare era să găsim și noi niște lupi și niște râși, că doar avem mulți, dar nu-i găsește nimeni. A filma sau a fotografia animale la noi este destul de complicat, mult mai complicat decât este afară. Și în ultimele zile a proiectului, un prieten a zis, ok, hai să mai încercăm o dată la râs. Nu văzusem în tot proiectul nimic, hai să mai încercăm. Aveam vreo 2 zile așa să facem asta.
Ne-am pus un cort de camuflaj, micuț, ne-am băgat în el. În prima zi, 12 ore, stat acolo pe un scăunel cu minței, și afară repede pe o nevoie fiziologică, mâncat un sandwich, nu se întâmpla nimic aproape. Ba da, s-a întâmplat ceva, a venit un șoricel pe lângă cort și l-am hrănit cu niște firmituri din sandwich, exact cum fac pușcăriașii aia când hrănesc câte un animălus prin celulă. Cam așa eram și noi acolo. Era o atmosferă de vis, ningea frumos, nu se întâmpla nimic, nu venea nimic. Cum e în cortul ăla? Păi cam așa, erau minus 15 grade afară, eram înghețați bognă, stând pe un scaun amorțești. Cum ești după ce stai într-un cort 12 ore, cam așa ești de acolo, adică nu mai știi după ce lume ești. Dar să ne întoarcem la poveste, pentru că în prima zi s-a întâmplat nimic și am zis, ok, hai să încercăm și a doua zi. Aceeași poveste, aceeași atmosferă, aceeași ninsoare frumoasă, același decor, aproape că nu se schimbase nimic. De fapt s-a schimbat ceva, pentru că în prima zi am avut o grămadă de subiecte de vorbit și am bărfit toți fotografii din țara asta. În a doua zi nu aveam ce să mai vorbim, deja sunt și în pană de idei. Dar ce mai vorbim noi 12 ore aici? Bine, 12 ore în șoaptă, vă dați seama că nu trebuia să urlăm prin pădure. Au trecut iarăși 12 ore, aproape că se lăsase bezna afară, nu mai aveam aproape niciun fel de lumină să facem fotografie. Și la un moment dat îl aud pe colegul meu, ce facem, mergem? Zic, băi, cu părere de rău trebuie să mergem. Am ieșit afară, ne-am propus să ieșim afară și la un moment dat zic, da, hai să mai stăm 5 minute, că alea 5 minute poate mai prindem ceva. Și la un moment dat am auzit un sunet în pădure, am auzit o chemare a râsului, care își chema Femela. Și în momentul 2 s-a întâmplat asta, în care râsul a apărut în drumul nostru, a ieșit acolo. Nu era poate chiar în ninsoarea aia frumoasă pe care am imaginat-o, dar la un moment dat a trecut pe lângă niște vegetație, a căzut niște zăpadă în cap, a venit în fața noastră, s-a pus în fund, să uita la noi. Noi eram camuflați, dar normal că știa că suntem acolo, adică nu puteam să-l mințim. Atât de aproape a fost încât ne-am permis să facem, practic, un portret. Atât de aproape era undeva la vreo 5-6 metri de noi. Vă dați seama că în momentul ăla nu mai știam, ok, visez, îmi imaginez, halucinez, era așa o senzație din asta, a pus adrenalină, pus frig, plus toate cele. A trecut la doar câțiva metri din fața noastră, pe lângă cort, s-a dus după o curbă a drumului, s-a ascuns cumva în pădure. Am zis, ok, bun, am obținut ce am vrut, hai să ieșim afară. Am ieșit afară în fața cortului, tremurând constant de la frig. Știți că în momentul când treci de pe scaun, sângele din picioare înghețat începe să circule prin corp și te ia un tremurat din ăla pe care nu poți să-l oprești. Nu știu dacă ați pățit vreodată, dar tremuratul ăla de frig cu adrenalina este ceva demențial. Deci nu poți imagina ce senzație ai și cum tremuri și nu poți să te controlezi. Am început să mergem să ne dezmorțim un pic. Ne-am dezmorțit un pic prin fața cortului și în momentul 2, ce să vezi, se întoarce râsul înapoi, se uită la noi. Păi ce cu ăștia acolo? Ce fac ăia? De unde au apărut? Noi făceam acolo jocuri din astea să ne încălzim. Poate că mai au unii fotografi poze cu râs, deși este foarte greu să-l fotografiezi, dar probabil foarte puțini dintre ei au un selfie cu un râs. Se vede pe fețele noastre, nu trebuie să mai exprim nimic care era senzația din mintea noastră și ce am putut să trăim atunci. Cred că unele momente, oricât de mult le-am imaginat, noi nu avem cum să le trăim chiar așa cum sunt ele. Bun, râsul ăsta a devenit emblema proiectului, a devenit cel mai faimos animal din România, probabil, cel puțin cel mai frumos râs, asta este sigur, pentru că a fost pe afișul nostru de la film, a fost în albumul de fotografie, a fost pe un ecran de 30 de metri la TIFF când s-a făcut proiecția filmului documentar România Sălbatică. Și cumva, întotdeauna am trăit cu impresia că atâta timp cât eu primesc ceva de la natură, trebuie să dau ceva înapoi. Așa că am făcut tot posibilul prin proiectul ăsta, să ducem cât mai multe lucruri înapoi, de acolo de unde le-am luat, înapoi către copilul ăla din școală care a trăit cu atlasul zoologic când era mic și îl știa pe de rost. Așa că albumul de fotografie a fost donat la toate bibliotecile publice din România, a fost donat la ONG-uri de mediu, la școli, la Temiriu, unde am reușit să facem. Undeva aproape de 1000 de albume au fost donate. Și o chestie și mai interesantă, când a apărut Săptămâna Verde, acum 3 ani de zile, unul dintre colegii noștri una dintre colegele, de fapt, de la România Sălbatică, nici nu mai știu care dintre că a fost o echipă comună acolo, a zis, hai să punem și noi un mesaj pe Facebook, să vedem dacă vreun profesor vrea să dea filmul în școală, îl dăm gratuit pentru a-l vedea copiii. Ne-am așteptat să fie 100 de profesori maxim, au fost 2700. Și în momentul ăla ne-am dat seama, asta e puțin, că se întâmplă niște lucruri aici. În cei 3 ani de când este Săptămâna Verde și de când facem acest proiect, filmul a fost văzut de undeva la 450.000 de copii. Am cerut acolo și noi un pic de recensământ să știm ce se întâmplă. Și mi se pare cea mai mare împlinire a acestui proiect. Dincolo de premii și alte lucruri de astea, mi se pare că asta este chestia care chiar rămâne, pentru că poate inspira niște copii care pot avea o imaginație mai bogată decât o aveam noi în perioada comunistă cu acel atlas zoologic. Și cumva încerc să mă imaginez pe mine în trecut și am trăit atunci și încep să
îmi imaginez că un copil astăzi ia albumul ăla în mână, să uite prin el și zice, băi, vreau să fac și o chestie asta la un moment dat. Pentru că cred destul de mult că imaginația, de fapt, nu este decât un vis pe care încă nu ți l-ai împlinit în momentul respectiv. Și trebuie să fii suficient de perseverent pe mai departe ca să poți să-l duci mai departe în viața ta, în viața altora și așa mai departe. Așa că eu vă mulțumesc. Dacă îmi dați voie, mi-au pălăria înapoi. O iau pe încă țin la ea, încă mă mai folosesc de ea și, sincer, mai am multe lucruri de explorat și mai am încă multe lucruri de imaginat. Mulțumesc!